bine v-am găsit la un nou episod de magie. Astăzi vă voi prezenta. Ok. Acest lucru vă spun tot în un fel de poveste. Asta povestea chiar s-a întâmplat. Ultima parte nu. Ok, în fine. Am fost sâmbătă la petrecere și am băut, ne-am distrat. A fost foarte fain. A venit tortul, am mâncat din tort, uai ce bun a fost tortul. Vreau să se repete ziua aia. Ok, și-a venit șampania, mi-a dat șampanie de oameni mari. După m-am dus la baie și am vomitat. Uai, am venit să vomit. Wow. Noroc că n-a fost lichid. Bun. Ok. A fost ca în șod. Da, acesta a fost lucrul dacă vă întrebați. Astăzi trebuie să postez neapărat. Mai postez imediat încă unul, două în aceea zi, pentru că mâine nu o să am timp. De fapt, toată săptămâna nu o să am timp și n-am mai postat de o săptămână bună. Săptămâna trecută nu cred că am postat. Am postat? Nu știu, în fine. Astăzi postez acum ăsta de magie și un pic mai încolo, vlogging. Vlogging o să fie o să discutăm despre Ice Bucket Challenge, ceea ce o să fac și eu la vară, la piscină. Bun. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, butonul de share și butonul de subscribe. Nu vă speriați, nu vă speriați. Uite,